să pun cămașa? Așa ar fi frumos să filmezi aici în țâțele goale. Poate se face consumator. Tu ce ți-ai alege de acum? Vin eu cu 100 de euro. Evident. N-aveți mă seringă. Lasă să se vadă gardul. Hai, taie părul de acolo, de unde are sulița, știi? Când vrei să iau? Ce vrei de acolo? Chile, bă, inelul. A pus mâna pe inelul. Păi nu, asta a luat. Bravo! Fiatul trebuie să dai înapoi chestia acum. Stai mă, lasă-l un pic în mână să-ți facă și înapoi. Și poate, Stai. uite aici, uite aici. Lasă-te mână. Stai, stai. Și de spate. A rămas fără... Hai, n-am Lasă camera. Lasă-l să vadă el aici. Ia uite, mână! Ce mă, de vie? E foarte că de la vie, de aia de vie? Ia uite, ia uite! Și de aici puțin, și de acolo puțin. Așa, mă, să tragi în așa de păr? Ia uite ce răspund așa! Mă, da, mă, să putem. Acela, băiat. Se prind aripile așa, Nix. Hai, cine mai vrea poză cu mama Nisa? La toată că puneți pe tapă. Asta se uite la aparat. Da. Călim? Stai bunul, da? Ce primită cu salopeta. Asta n-ar nimic. Te dau. Cine e mă copilul ăsta? Că de la spate eu nu mai recunosc. Nu sta greu, mers greu. Stai. Ce s-a făcut?